Ei bine, punctul 1 din această viziune pentru urbanism și mediu se referă la orașul vizibil din cer, un proiect inițiat de doi dintre oamenii vizionari din această comunitate, prin care acoperișurile caselor și blocurilor din Sfântul Gheorghe, refăcute evident cu această ocazie, s-ar putea imprima o suită de motive tradiționale din zonă, vizibile de sus. Credem că notorietatea și publicitatea făcută comunității noastre cu această ocazie ar amortiza pe termen scurt investiția inițială, care evident nici nu ar avea să fie rost făcută fără finanțarea trasei din fonduri europene. Modelul meu artistic e foarte mare, sper că în 15-20 de ani să văd acest proiect dus la capăt. Eu recunosc că, din punct de vedere al unui artist, știu că e o altă bucățică care mi asigură un loc în istoria artei, da? Dar, repet, pentru nu știu câta oară, m-am născut și trăim noi toți pe o mină de aur. Multiculturalismul din zonă ne ajută și ne invită și ne provoacă și ne ceartă atunci când suntem ignoranți să dezvoltăm această frumusețe de îmbinare de culturi. Ok, revin la ideea care mi-a venit, acoperișul, acest al treilea plan al clădirilor noastre, n-am descoperit să fie exploatat la scala unui oraș întreg ca și suport pentru exprimarea artistică a unei comunități. Deci ziua de astăzi, zilnic ne uităm pe calculator și ne uităm prin satelit ce e cu inclusiv. Deci va fi așa de atractiv orașul nostru cu tehnologia modernă. O idee, eu merg mai departe, efectiv, cum se poate pune în practică, că toată lumea e muist, dar eu nu vorbesc până când nu găsesc și ăsta am început să fac, să analizez cum putem să punem în practică. Și am găsit soluție. Deci primul lucru că nu trebuie să dăm jos țiglele. Deci sunt două probleme. Sunt case noi, care zic eu că e ok, și partea mea sunt că avem foarte multe case vechi, ultimul 30 de ani sau 20 de ani, care țiglele deja sunt vechi, cum ar veni, și dacă o miști, atunci e o problemă. Dar dacă nu ar scoate, atunci poate să mai fie 20-30 de ani, nu e nicio problemă. Soluția tehnică am găsit dintr-o firmă afară, ce face? Trebuie spălată cu presiune înaltă, presiune țigla respectivă, și este o vopsea specială care închide porurile. Deci dă o garanție încă 30 de ani. Și echipe întregi de artiști vor lucra la sol pentru crearea acestor șabloane imense, deci practic nu vor fi 2-3 artiști care vor băga toți banii ăștia în buzunar și pe o pensulică vor lucra 25 de ani ca să aibă ce mânca. Nu. Încercăm să o facem cât mai practic, cât mai multă lume implicată, cât mai multe idei, ca tot acest proiect să reprezinte într-adevăr comunitatea, nu numai artistică, ci comunitatea locală. Scuză-mă, deci nu e vorba de bani aici. Deci dacă vorbim despre bani, atunci cu care? Deci nu e. Deci ideea pur și simplu. Deci o casă trebuie 20 de kg de vopsea. Deci banii e ultimul lucru. Poate chiar mai mult. Să transformăm orașul Sfântul Gheorghe într-un oraș unic pe plan mondial. Am făcut o mare plăcere să lucrez cu o echipă de campanie care conține 33 de studenți, care nu sunt evident în Sfântul Gheorghe, sunt studenți în țară sau în străinătate, și împreună cu ei am încercat să punem la cale aceste 7 puncte care cred eu că ar putea duce orașul într-o altă direcție. Dar cred că ideea pe care am și pus accentul în acest punct 2 este montarea unor semafoare pentru pietoni, ceea ce în Sfântul Gheorghe nu s-a implementat încă, dar punctul 7 este oraș autonom energetic. Presupune că într-un număr rezonabil de ani, printr-o politică coerentă și consecventă, cred că niciun obiectiv al municipalității ar putea să nu mai fie nevoit să consume decât energie regenerabilă, centrale eoliene, geotermale sau centrale solare în parcările din oraș. În cel mai scurt timp veți avea chiar niște fotografii ale acestor lucruri care sunt extrem de ușor de realizat pentru un oraș ca și Sfântul Gheorghe. Dar mie mi-ar plăcea să cred că pe o rază de 13 km, în cele 7 comune din jurul Sfântului Gheorghe, am putea să creăm efectiv facilități pentru oamenii de rând, pentru oamenii de aici, pe care îi putem ajuta clar și simplu
creând astfel locuri de muncă și devenind atractiv și încurajându-i să devină competitivi. Legat de acele facilități, și-am făcut un calcul așa, deci practic au dispărut în 2 ani de zile aproape 4.000 de locuri de muncă. Deci cine vrea să tragă linia pe un mandat și nu vorbește de locuri de muncă, tot ceea ce discutăm aici, în final, trebuie să se regăsească în locuri de muncă, în niște venituri, da, cu care omul să-și plătească începând de la nevoile curente și până la aceste viziuni de artă, de frumusețare, de oraș și așa mai departe. Cerința mediului de afaceri este de a se reduce impozitele aferente salariilor. Suntem printre cei mai mari în Europa, ca impozitare pe salariu. PETAS și altele, pentru că tinerii au această imaginație. Printr-un site ajută pe și cu Facebook, cu Twitter, se aduce foarte mai mult decât participarea la 7 târgurile de la unde am fost și n-am fost. Sau pregătirea acestor. În primul rând, cred că ar trebui un buget multianual și consensual. Știu că multă lume o să strâmbe cumva din nas și o să spună că acest buget multianual nu-l are România, deși este cerut de foarte mult timp. Dar eu cred că printr-o dezbatere publică autentică și un pact local între forțele politice locale, putem ca deficitul bugetar să meargă numai pentru investiții și nu pentru cheltuieli și putem să stabilim niște priorități ale întregii comunități. În al doilea rând, cred că putem oferi aceste subvenții și reduceri la taxele locale pentru cei care angajează tineri și șomeri din această zonă 7+. În condițiile permise de lege, evident, mai mult pentru cei din centrele de afaceri, cum este și acesta unde ne aflăm, dar și în parcul agroindustrial de la Câmpul Frumos, despre care s-a vorbit mult și sper că la un moment dat totuși se va putea duce la bun sfârșit. Mărirea bugetului orașului prin emiterea de obligațiuni municipale. A fost un lucru despre care puține orașe au avut curajul să-l facă. Dar cei care l-au dus consecvent până la sfârșit, să știți că au reușit să-și obțină niște finanțări ieftine spre foarte ieftine, dacă pot spune așa ceva. Majoritatea oamenilor din localitățile respective, în afară de impactul asupra economiei pe baza banilor atrași, mai este și acel impact că ești ca și cum mândru pentru că și tu ai reușit să pui niște bani pentru a-ți ajuta orașul și din banii tăi direct și indirect participi practic la acest profit pe care orașul l-ar face în timp. Atragerea în continuare a fondurilor europene sau guvernamentale și mai ales punerea în practică a unui audit privat la cheltuielile bugetare, un subiect destul de sensibil și despre care puțină lume a avut curajul, cred, să-l propună în România din ultimii 20 de ani, dar cred că ar fi soluția ideală pentru care nu ar mai exista după aceea discuții dacă și cum s-au făcut anumite cheltuieli. Punctul 6 este unul dintre punctele mele de mare, de care mi este foarte, foarte drag. Platformă de dezbatere publice și online, un fel de agoră I Love St. George, prin crearea unei rețele de tineri specialiști despre care vă povesteam că atunci când i-am consultat în această campanie mi-au plăcut foarte mult ideile pe care ei le-au găsit din Sfântul Gheorghe sau din afara orașului, dar care pot fi foarte ușor transpuse în acest oraș, pe un principiu simplu. Părerea tinerilor contează și contează real pentru că putem ține cont de ea și mai ales ne va ajuta pe fiecare dintre noi.